Salut și bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Astăzi o să vă arăt cum să vă faceți numele colorat pe orice versiune. Dați la settings, profile și puneți ăsta așa și ăsta de fel dublu și vă puneți ce vreți. Multe culori. Deci, frate, 8 parcă nu se vede. Și puteți să faceți așa. Și mai puneți o dată și puneți 5, de exemplu. Și pui și ți-a ieșit ceva de genul și arată super tare. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și ne auzim data viitoare. Pa, pa!